Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna mai. Îmi cer scuze că ajung atât de târziu cu aceste etalări, însă din cauza unei greșeli umane am pierdut toate înregistrările pe care le-am făcut, înregistrările bonus, da? Etalările bonus. N-am putut să le recuperez și a trebuit să le iau de la capăt cu etalările. Dacă n-au ajuns acele mesaje la voi, înseamnă că nu trebuiau să ajungă. Ce să facem? Bun, o altă chestie pe care vreau să o anunț este că începând cu luna viitoare din nou va trebui să fac ceva cu etalările. Nu știu la ce tip de etalări voi renunța, însă va trebui să o fac pentru că nu reușesc să găsesc timp. Nu reușesc. Deci, pentru mine ziua e ca și cum nu ar avea prea puține ore și nu reușesc să fac ceea ce îmi doresc să fac pe acest canal, pentru că fac foarte multe ore în privat în același timp. Eu nu fac doar ceea ce vedeți voi, aici vedeți foarte puțin din ceea ce eu fac, însă vreau să fac să vin cu mult mai mult material despre astrologie și nu reușesc să găsesc timp. Nu am timp nici pentru viața mea privată și asta nu e normal, așadar trebuie să fac ceva. Ceva trebuie să tai. Nu m-am hotărât încă, voi vedea ce voi face, însă asta vom vedea în luna următoare, când voi face, bine, săptămâna viitoare când voi începe etalările pentru luna iunie. Vă anunț de acum ca să știți, cei care veți vrea să rămâneți în continuare pe acest canal, sunteți bineveniți, cei care vă veți simți dezamăgiți, îmi pare rău, dragii mei, dar cam asta e. Mai mult de atât nu pot să fac, că sunt și eu om și am și eu o viață de trăit. Bun, trecem mai departe la oile noastre. Se aude gălăgie, la noi bate vântul infernal, așadar ne acompaniază gălăgia de la jaluzeaua exterioară. Primele 3 mesaje pentru balanță, mesaje bonus. Am amestecat cărțile foarte mult, respect primul mesaj. Abandon, wow. Și conformism, foarte tare. Creativitate la capătul cărților. Dragii mei, unii dintre voi sunteți blocați din punct de vedere emoțional, îmi vine să spun. Ori emoțiile vă blochează gândirea, nu emoțiile, suferința, pardon, că aici avem o senzație de abandon. Deci unii dintre voi poate ați trecut printr-o durere de genul ăsta. Ori ați fost abandonați, ori ați pierdut pe cineva și vă simțiți foarte, foarte singuri. Și aici ori durerea vă ține blocați, ori mintea voastră e blocată în acea pierdere și nu puteți cumva să avansați. Pentru unii dintre voi e un fel de, îmi vine să spun că aici mesajele îți spun următorul lucru sau următoarea frază. Nu ești respectuos cu tine însuți din cauza faptului că stai foarte mult timp în acea stare. Sau stai de prea mult timp în acea stare. Sau dedici prea mult timp gândindu-te la vai de mine ce viață de rahat am. Deci aici aceste stări nu-ți fac deloc bine. Și mesajul este ăsta, sau fraza este asta. Nu ai pic de respect de sine stând în acea stare. Creează-ți o altă imagine a poveștii astea de pierdere, de abandon, de singurătate, de nu știu, da? Fă ceva cu povestea aia. Nu trebuie neapărat să o înfrumusețezi, atenție, aici nu vorbim de
Ok, dacă situația a fost urâtă, tragică și așa mai departe, asta nu înseamnă că nu ai dreptul să rămâi blocat un timp și să stai să zaci, să plângi, să te dai cu capul de pereți și fiecare cum simte să facă atunci când se simte îndurerat. Însă, e ok o perioadă, însă nu mult timp. Nu e vorba de a înfrumuseța acea durere, să-i pui, nu știu, o coroană pe cap acelei povești și să spui, da, iau ce a fost, rămân cu imaginea că chiar dacă mă simt singur sau am suferit foarte tare, a fost benefic pentru mine, bla bla bla, alte prostii de-astea New Age. Nu! Domne, este ce a fost, da? Ce a fost, a existat, a durut. Poate mă mai doare, dar nu pot să stau la infinit toată viața mea în aceeași închisoare mentală și blocaj de aoleu, aoleu, aoleu. Unde e respectul de sine? De-aia aici fraza e asta. Nu te respecti absolut deloc pe tine însuți din cauza acelui blocaj în care ai rămas, ai stagnat acolo, în acea suferință. Hai să vedem alte mesaje. Avem luna. Na, că mă las ghiț. Este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflecție profundă. Eu am mai văzut imaginea asta la Balanța acum luni de zile, nu știu dacă luna trecută sau anterioară, dar am mai văzut sau mult mai de mult, nu contează. Această carte vine cu acest mesaj de ok, s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Ți-ai acordat timp acum luni de zile când am mai văzut aceeași imagine, ai stat cu tine și ți-ai pus pe hârtie tot ce s-a întâmplat dureros în viața ta ca să-i găsești un sens, pentru că aici e vorba despre ok, fă-o dacă n-ai făcut-o. Dacă până acum nu te-ai regăsit în această stare de suferință și ești recent în această stare de suferință, acum 2 săptămâni, 3 săptămâni, o lună de zile, fă-o, așează-te cu tine, autoreflectă asupra ceea ce tu simți, blocajul mental sau emoțional pe care îl ai, pune-l pe hârtie ca să vezi cum poți să-i dai de cap. Este foarte esențial să stai singur cu tine și să reflectezi, mie să spun asupra faptului că lipsește respectul de sine în povestea asta. Faptul că te-ai simțit părăsit, abandonat, umilit, părăsit de toată lumea și așa mai departe, acum în momentul de față te face probabil să te simți impotent și aici impotența mentală sau impotența fizică vine din cauza blocajului mental în povestea respectivă. Și faptul că lipsește respectul de sine încearcă să reflectezi profund asupra acelei povești și să vezi ce legătură are cu faptul că tu nu te respecti pe tine însuți. Tu știi. Temperanța. Renunță la limitările autoimpuse, poftim. Deci aici avem, poate fi asta. Ca și cum eu nu mă mai găsesc, nimeni nu mă mai respectă din cauza că eu sunt așa poate fi și asta, atenție, limitările autoimpuse sunt. Eu caut respect și reciprocitate sau, nu știu, uite, prietenie, voie bună cu oamenii din jurul meu, însă faptul că eu sunt aici, am trecut printr-o chestie de nu știu, ceva m-a făcut să sufăr foarte tare și aici limitările acestei suferințe m-au făcut să mă fac să simt că nu mai sunt respectat pentru ceea ce sunt. Mă fac să caut prieteni și persoane cu care să mă conectez, însă nimeni nu mă respectă din cauza că sunt aici
cumva centrat doar pe această stare de suferință sau de tristețe, pentru că poate am devenit un plângăcios, toată ziua nu vorbesc despre ceea ce mă face să sufăr sau ceea ce m-a făcut să sufăr. Deci aici vorbesc despre, ok, limitările autoimpuse sunt ale noastre, reflectă și pune-le pe hârtie ca să poți să ieși de acolo. Aici avem o persoană foarte interesantă, imaginea asta. În momentul de față sunt inspirată să spun că avem o persoană extrem de elegantă. Balanțele în general sunt foarte elegante și nu neapărat frumusețea aia perfectă, însă au o eleganță, un stil anume, pentru că sunt guvernate de Venus și Venus este zeița frumuseții și a eleganței și în balanță se vede fizic, cel puțin, sau prin gesturi, balanța are o frumusețe aparte care vine de la Venus. Venus în Taur este diferită, însă în balanță este așa. Și aici avem imaginea unei persoane elegante, care are o ceașcă de cafea aburindă în mână, este machiată, frumos aranjată, probabil că sigur miroase frumos pentru că balanțele miros frumos. Are un ghiveci de flori aici lângă ea, da? Și în mâna cealaltă pare că are un pahar cu apă, da? În această mână are un pahar cu apă. Și ce face este că privește pe geam. E ca și cum în loc să iasă în natură, să-și bea cafeaua în curte, de exemplu, sau în fața blocului, de ce nu, în natură, îmbrăcată frumos, da? Se ducă în parc să-și bea cafeaua, o bea de pe dulapul de bucătărie, îmbrăcată frumos, elegant, parfumată, și își imaginează probabil că stă, nu știu, habar n-am, că este în Paris, da? Așadar aici, pe o parte ți se spune că tu poți să mergi cu imaginația ta unde vrei tu, asta sunt inspirată să-ți transmit în momentul de față. Tu poți să mergi cu imaginația unde vrei tu, pentru că mesajul este renunță la limitările autoimpuse. Persoana asta poate că e în bucătăria casei ei, dar se simte ca și cum ar fi la Paris sau la Londra, bând cafeaua, da? Poți să faci asta. Dacă tu, limitările autoimpuse sunt legate de suferință, ar trebui să conștientizezi cumva. Temperanța aduce liniște, aduce echilibru, aduce vindecare. Ne vom vindeca în momentul în care ne dăm seama că imaginația noastră este, sau suferința s-a încrustat atât de tare în noi încât îi putem face pe ceilalți să ne abandoneze, pentru că se satură într-un fel sau altul să ne asculte plângăcerile sau, nu știu, da. Care e povestea pe care tu ți-o spui? Care este starea în care tu ești? Care este maniera în care tu te exprimi? Care sunt fixurile sau, mă rog, limitările pe care le ai? Doar de tine ține să schimbi contextul, vine să spun, să te vindeci. Temperanța întotdeauna vine cu vindecare. Acordă-ți timp pentru a reflecta. Cavalerul de monede, încet, dar sigur vei ajunge departe. Aici, ca și cum se spune, dacă începi procesul ăsta de reflexie profundă și de renunțare la acele limitări de tristețe, da, din capul tău, vei depăși. Poate că va fi un proces lent, nu contează, important e că se va întâmpla. Cam asta este ceea ce pot să spun pentru voi. La capătul cărților avem doiul de spade și mesajul este următorul: trezește-te, ce vrei cu adevărat? Poftim, eu nu pot spun, e foarte clar mesajul. Ce vrei cu adevărat? Decide-te. Nu te mai face că nu vezi anumite lucruri. Această persoană, în tarotul clasic, avem persoana care este cu mâinile încrucișate la piept, cu spadele la piept și cu
un văl care acoperă ochii, asta are ochelari de soare la ochi. Ce nu vrei să vezi? Nu vrei să vezi sau să accepti ideea că ai niște limitări pe care tu ți le-ai, nu știu, le-ai implementat așa în tine? Asta este foarte greu de recunoscut. Unde e respectul de sine? Aici eu simt că e respect de sine. Nu că e respect, că nu ai respect de sine. Bun, hai să vedem îngerii iubirii. Chimie. Exprimă-ți iubirea și separare. La capătul cărților, sigur, este ea. Acum, pentru cei care aveți o relație, poate că n-ar strica să vă luați așa o perioadă de asta, nu știu, o săptămână, două, cât considerați voi. Luați-vă, despărțiți-vă o perioadă, dar nu pe definitiv, da? Nu definitiv. Pentru că aici ce lipsește în relația voastră sau ce se întâmplă în relația voastră? Se întâmplă faptul că lipsește atracția, chimia, nu mai există. A murit, domne. De ce a murit? Nu știu, uite, s-au întâmplat anumite lucruri cu tine, în relația voastră, cu celălalt, nu contează. Poate a avut loc o separare, un abandon. Poate unii dintre voi ați fost într-adevăr. Acest mesaj de separare poate că înseamnă pentru o altă variantă de balanțe care au o relație, au fost abandonați, s-a rupt relația sau celălalt a plecat sau tu ai plecat, nu mai contează cine a plecat. Ideea este că s-a întâmplat o separare pentru că nu... Aici mi-e spun că nu se alimenta chimic această relație, adică nu vă exprimați iubirea față de celălalt, nici voi, nici celălalt. Deci aici era o chestie reciprocă. Sunteți aici ca și cum sunteți buni unul pentru celălalt. Indiferent că aici a existat un abandon sau nu, sau ar trebui să existe o perioadă departe unul de celălalt, aici e vorba despre, ok, cum aducem înapoi atracția sau cum incităm din nou această legătură dintre noi doi. Exprimându-ne iubirea, deschizându-ne și începând să, nu știu, să spunem te iubesc și, nu știu, cuvinte frumoase, găsiți cuvinte care să vă aducă din nou la conexiune profundă între voi doi. De aia, pentru unii dintre voi, poate că dacă s-a întâmplat o separare sau un abandon, va părăsi celălalt, eu nu cred că o să fie definitiv. Poate că e doar, a plecat pentru că, nu știu, s-a săturat să trăiască singur în doi. Sau poate tu ai plecat și așa mai departe. Deci aici vorba despre asta. Sunteți. Sigur este ea, ne spune această carte. Persoana de lângă tine este cea indicată pentru tine, da? Chiar dacă trebuie să stați o perioadă separați, poate că ăsta e motivul pentru care tu ți-ai pierdut respectul de sine, da? Poate ăsta e motivul. Te-a părăsit, domne, și tu ai rămas aici. Wow! Ca și cum sunt mort. M-a părăsit și mare jale. Ok, un pic de respect de sine, trezește-te un pic, puneți într-un fel sau altul pe hârtie ce s-a întâmplat în relația voastră, de ce ai fost abandonat și vezi ce te limita, domne. Ce te limita? Lenea? Pentru că aici avem, atenție, comoditatea și lenea. Cavalerul de monede poate să fie una dintre, hai să spunem așa, tipsurile care ni le dau aceste cărți. Să ne spună, ai fost un lene și n-ai investit în această relație, de exemplu, da, balanța pare că, sau în esența, nu pare, în esența balanței este să ofere. Nu neapărat că este o persoană generoasă, este vorba despre a oferi în echitabilitate, în echilibru. Eu dau și trebuie să primesc, este foarte clar. Însă, poate aici,
ori tu ai primit prea mult și n-ai oferit suficient pentru că era comod pentru tine să primești și când te-ai trezit singură, dintr-o dată ți-a venit casa pe tine, ți-a căzut casa pe tine, aici e vorba despre asta, da? Dar conștientizează de ce ai fost abandonată în primul rând, ca persoană, nu ca femeie, și ridică-te, reflectă asupra acestui aspect și chiar dacă în momentul de față nu sunteți împreună, pune mâna și încet, da? Ieși de aici, din răscrucea asta de drumuri, puneți mintea la contribuție, fii creativă și nu trebuie să dregi busuiocul, trebuie să conștientizezi ca să nu mai faci aceeași prostie pe viitor. Poate exista varianta să vă împăcați, însă deocamdată tu ia-ți timp pentru tine și învață când ești într-un parteneriat să-ți exprimi iubirea cu adevărat, să nu mai cazi în comoditate. Balanța tinde să facă mai mult pe plac decât să fie cu adevărat așa, deschisă. Atenție mare la acest aspect. E ca și cum trebuie să-ți recâștigi acea persoană. Trebuie să o recâștigi. Trebuie să pui mintea la contribuție și să vezi unde ai greșit ca să nu... și să creezi, da? Să-ți pui mintea la contribuție și să alegi, să nu mai stai în acest blocaj, ci să, după ce ți-ai făcut tu propriul proces interior de reflexie profundă asupra acestor probleme, du-te și caută persoana respectivă și adu-o înapoi acasă. Exprimându-te din inimă. Da. Pentru cei singuri, aș spune că voi, acum nu știu dacă mai există, pentru că toate cărțile mă duc cu gândul că nu mai există acea persoană în viața voastră. Ați avut pe cineva cu care probabil a existat de la început energie de respect foarte mult între voi doi. Îmi vine să spun că a fost mai mult respect și atracție fizică sau chimie între voi doi decât iubire. Pare că nu mai sunteți împreună. În momentul de față sunteți singuri și vă văd cumva așa disperați. Se întâmplă ceva în viața unora dintre voi. Ca și cum nu înțelegeți de ce, dacă exista respect între tine și cealaltă persoană, de ce nu mai sunteți împreună, de ce v-ați despărțit. Ideea nu este că tu trebuie să găsești motivul pentru care nu mai sunteți împreună probabil este pentru că nu erați cu adevărat pe aceeași lungime de undă. Poate că tu credeai că este persoana potrivită pentru tine, însă cealaltă persoană nu gândea la fel. Aici avem mesajul care zice următoarea frază, propoziție. Partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Nu aș spune că e vorba de împăcare. Aș spune că nu ai căutat unde trebuie. Nu persoana asta era persoana potrivită pentru tine, să zicem așa. Poate că tu te-ai bazat doar pe faptul că te-ai simțit respectat și, nu știu, într-un fel sau altul, ai simțit că există o legătură mai profundă de frăție, cumva, așa, între voi doi. Că ca și cum sunteți, wow, vă înțelegeți, aici atracția a fost magnetică, v-ați înțeles din start. Însă, când era vorba despre iubire, parcă nu prea. Nu se intra în subiectul iubire profundă, în a vorbi cu adevărat despre ce simțim. Și aici este unde s-a produs distanța între voi doi.
Când vorbim despre o legătură de iubire foarte profundă și nu suntem pe aceeași lungime de undă, pentru că tu poate credeai că sunteți pe aceeași lungime de undă, însă cum s-a produs un abandon aici, o separare, tu ai rămas cu un neînțeles, pentru că ți se dăduse de înțeles ca și cum că sunteți pe aceeași lungime de undă, însă nu era iubire, era o puternică atracție magnetică între voi, fizică, da. Și aici e vorba despre când s-a început să se vorbească despre sentimente, atunci s-a rupt relația între voi doi. Și tu ai rămas blocat. Ești cumva așa în aer și nu mai știi cum să ieși de acolo. Ei bine, fă ceea ce am spus la început. Autoreflecție profundă, dă-ți ochelarii jos de la ochi, nu te mai face că nu vezi că persoana asta nu era ce trebuie pentru tine sau că nu era cum credeai tu că este și treci mai departe. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Calul, libertate și acțiune. Libertate, da, dragii mei, eliberați-vă, câștigați-vă libertatea mentală din nou și emoțională, pentru că acum sunteți în suferință și treceți la acțiune, faceți altceva, nu mai stați acolo. Avem muntele. Muntele ne arată cumva o stare de greutăți, pentru că nu e ușor să urci un munte, da? O stare greoaie sau o situație greoaie care se poate, hai să zicem așa, nu știu dacă neapărat finaliza, ci se poate depăși, nu e așa cuvântul, da? Se poate depăși, însă pentru asta avem nevoie de acea libertate mentală și emoțională sau eliberare și de a trece la acțiune. Nu putem să stăm pe loc. Această persoană în două imagini ne arată faptul că stai, pur și simplu stai și plângi. Nu faci absolut nimic, mă rog, plângi. Între ghilimele, că poate nu mai plângeți. Însă, starea emoțională urâtă pe care o aveți vă face să stați pe loc. Și aici este exact invers. Treceți la acțiune. Luați-o odată la goană, că veți depăși momentul, veți reuși să depășiți. Și avem casa. Mutare în altă casă. Poate unii dintre voi e vorba de a schimba locul și norocul. Poate, da. Poate asta e acțiunea care trebuie să o faceți. În cazul în care ați stat cu o persoană, e mai simplu dacă stai în chirie, de exemplu. Dacă ai stat cu partenerul de viață într-un apartament sau într-o casă și acesta te-a abandonat sau tu ai abandonat locul conjugal, să zicem așa, dar dacă ai trăit sau trăiești în continuare, în același loc în care ai stat cu persoana asta, cel mai bine pentru tine să depășești cât mai repede este să pleci de acolo. Renunță la acea chirie, du-te în altă parte, caută în altă parte. Cumva e să rupi acea imagine care te ține încă în această stare. La capătul cărților avem lupul. Lupul ne vorbește despre inteligență și despre nu furiș, ci pâș-pâș așa, în liniște. Liniște și inteligență. Ți se cere să faci niște acțiuni
inteligente, dar în liniște, adică să nu te știe nici vântul, nici pământul. Da. Aceste acțiuni pot avea legătură, de ce nu, cu a ajunge să depășești aceste momente urâte din calea ta. Poate este vorba de a căuta această persoană din nou, această persoană care te-a părăsit sau pe care, mă rog, ai părăsit-o, și să te deschizi cu adevărat și să vorbești cu adevărat din suflet. Domne, uite, de aia s-a întâmplat ce s-a întâmplat, de aia m-ai părăsit sau de aia te-am părăsit sau habar n-am. Spune odată ce ai în sufletul tău ca să poți să depășești, da? Și să-ți recuperezi din nou, într-un fel sau altul, libertatea, am vine să zic. Sau respectul de sine, de ce nu? Pentru că poate cealaltă persoană te mai respectă pentru ceea ce ai făcut. Poate fi și asta. Sau tu nu mai respecti persoana respectivă pentru ceea ce a făcut. Sau nu te mai respecti nici pe tine, simțindu-te vinovat pentru ceea ce ai făcut. Pot fi milioane de interpretări, tarotul îl putem duce unde vrem noi, însă nu, na. Hai să vedem încă 3 mesaje pentru voi. Frânează un pic ritmul și bucură-te de viață. Na, un mesaj foarte clar, nu am ce să explic la el. Frânează tristețea aia, ieși de acolo din mintea ta și bucură-te un pic de viață, dă-ți anumite momente, dă-ți voie să ai anumite momente de bucurie în care să stai și tu, uite așa, ca o doamnă, de exemplu, am văzut cealaltă imagine care ne arăta eleganța, da? Stai și tu nu ca o doamnă, că acum sună ca și cum bărbații nu-ți băgați în seamă, săracii, pe acest canal, nu, ca o persoană elegantă, da? Dă-ți voie și tu, uite, persoana asta stă aici, uite, a băut o cupă de vin, uite, își dă voie să stea pe jos cupa de vin, nu mai contează, mănâncă fructe, face ce vrea mușchiul ei cumva. Dă-ți voie să faci și tu ce vrea buricul tău, măcar 2 zile, da? Bucură-te un pic de viața asta. Pictează-ți soarele, pictează-ți din nou soarele pe cerul tău. Din nou, lumina ține de tine să o aduci în viața ta. Din nou aici doar tu poți să fii cel care să aleagă să fie din nou optimist, să creadă că se pot rezolva lucrurile. Soarele înseamnă și el la rândul lui vindecare, avem temperanța aici, avem luna, avem cei 2 aștri. Dragii mei, cine vrea să iasă de acolo va ieși. Însă, decizie, indecizie, 2 de spade. Până nu te vei hotărâ să vezi cu adevărat toată povestea asta, de unde a început, de la cine a început și de ce, na, eu nu pot să zic mai mult de atât. Fii prioritatea numărul 1 în viața ta. Dacă aici am simțit că tu nu te-ai respectat pe tine sau nu te respecti pe tine sau nu respecti pe celălalt sau habar n-am, celălalt nu te respectă pe tine, nu contează. Aici, dacă am început cu respectul, cuvântul respect, mesajul respectului, știm care este, aici terminăm cu fi prioritatea numărul 1 din viața ta. Respectându-te, pentru că una este să mă respect și alta este să mă iubesc. Când încep să mă iubesc atât de mult, ajung să mă îndrăgostesc de mine și devin narcisist. Aici e marea diferență. Da? Respectă-te punându-te ca prioritate sau pune-te ca prioritate în viața ta numărul 1 pentru tine prin respect de sine. Nu iubire de sine, că e mai important respectul de sine. Fă o schimbare la capătul cărților. Poate că ar trebui, de ce nu, să-ți faci o schimbare și de look. Inclusiv această persoană își taie părul cu o spadă. Poate n-ar strica să începi pe acolo. Poate te ajută cu ceva. Pentru că poate te-ai delăsat aici, având această imagine de abandon, poate că în ultima perioadă te-ai abandonat pe tine.
nu te mai îngrijești, te-ai îngrășat, nu te mai parfumezi. Unde este această eleganță și miros frumos? Mm? Da, cam asta este etalarea pentru voi. Foarte, foarte, foarte tare îmi place ce văd. Îmi place ce văd, nu că mă bucur, Doamne ferește, că vedem aici stări de suferință. Îmi place ce văd prin mesajele care vă sunt transmise să puteți să vă vindecați și să vă eliberați. Ține doar de voi, cei care veți alege până la urmă să faceți aceste acțiuni. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!